Doamnelor și domnilor, iată știrile de astăzi. Comandament de iarnă constituit în plin anotimp de primăvară. Vremea cu ninsoare și vânt puternic dă bătăi de cap primăriilor. Autoritățile au fost avertizate să asigure material antiderapant pentru șosele, mai ales că mulți șoferi tocmai au înlocuit cauciucurile de iarnă cu cele de vară. Meteorologii spun că avem parte de frig, ploi și ninsori încă două zile. Invazie de cârtițe în zona noastră. Semănăturile gospodarilor din satele Țării Făgărașului sunt compromise și pajiștile sunt pline de mușuroaie de cârtiță. Aproape 60% din suprafață este afectată. Oamenii sunt revoltați de faptul că nu pot folosi substanțe pentru a scăpa de mamiferele ce distrug tot. Motivul: cârtița este o specie protejată prin lege. Instantanee cu fortificații medievale din Transilvania pot fi văzute în cadrul unei expoziții de fotografie deschisă astăzi la Muzeul Valer Literat din cetatea Făgărașului. Nu este singura atracție pentru pasionații de istorie. Tot în această zi s-a vernisat încă o prezentare ce dezvăluie civilizația fierului și bronzului în spațiul intercarpatic. Iarna a revenit în forță la munte cu viscol și ninsoare, deși am trecut de jumătatea primăverii. La Făgăraș a nins astăzi aproape toată ziua cu fulgi mari. Vremea rea a blocat circulația, iar vântul puternic a rupt copacii care au căzut pe șosele. Meteorologii nu au deloc vești bune. Urmează încă două zile în care frigul neobișnuit pentru această perioadă, ploile și ninsorile vor cuprinde toate zonele. La munte ninge și e viscol ca în plină iarnă. Meteorologii au prelungit avertizările cod galben și cod portocaliu de precipitații abundente și vânt puternic în majoritatea regiunilor. Brașovul se numără printre cele 11 județe care sunt de două zile sub avertizare cod portocaliu de ninsori, ploi și vânt până vineri. Ninsorile vor fi abundente, se va depune strat consistent de zăpadă, vântul va avea intensificări cu rafale de 60-70 de km pe oră, iar pe creste va depăși 80-90 de km pe oră, viscolind puternic zăpada și reducând vizibilitatea. Având în vedere codul portocaliu de vânt și nisori, prefectul Marian Rasaliu a constituit un comandament de iarnă. Avem un cod portocaliu de nisori la Brașov. Am avut o videoconferință cu doamna ministru ieri. Avem un comitet pentru situații de urgență care nu este funcțional. Este în alertă și lucrează 24 de ore din 24, deci ne așteptăm la cei mai rău. Oamenii sunt pregătiți. Am verificat două puncte pe drumurile naționale, unul chiar aflat între Perșani și Codlea, un punct acolo de zăpezire, am verificat utilajele. Sigur, mai așteptau să primească două utilaje în cursul zilei de astăzi, în rest stocurile de sare și nisip sunt la locul lor, avem tot ce ne trebuie, inclusiv forță de muncă. Să sperăm că nu va fi nevoie, dar noi suntem pregătiți. Prefectul județului Brașov a cerut tuturor primăriilor și instituțiilor să acorde o atenție sporită măsurilor de menținere a stării rețelei de drumuri județene și naționale pentru desfășurarea în condiții de siguranță a traficului rutier, să se desfășoare acțiuni de identificare și protejare a persoanelor fără adăpost și să se asigure utilajele și materialul antiderapant, avându-se în vedere și faptul că mulți dintre conducătorii auto și-au schimbat cauciucurile de iarnă și le-au montat pe cele de vară. Pajiștile și grădinile gospodarilor din zona Făgărașului și nu numai, până în județul Sibiu, sunt răscolite de cârtițe. Oamenii se plâng că le sunt distruse terenurile și culturile. Gospodarii din localitățile Țării Făgărașului spun că nu știu prin ce metode să scape de cârtițele care le-au umplut terenul. Dacă înainte șoarecii erau cei care le stricau culturile, acum suprafețele de teren sunt pline de galerii de cârtițe. Alți fermieri aceleași probleme. Semănăturile fermierilor de pe câmp sunt compromise de cârtițele care preferă mai ales solurile grase, unde a fost împrăștiat îngrășământ natural. Oamenii sunt revoltați de faptul că nu pot folosi substanțe care să elimine animalele, pentru că acestea sunt protejate de lege, iar capcanele simple nu dau roade. Cârtițele au devenit o mare problemă în ultima perioadă de timp. Vreau să vă spun că chiar și la mine în grădină, toată grădina mea este întoarsă pe dos, e plină de mușuroaie.
Săptămâna trecută chiar fusesem la niște prieteni la Dejan. Același lucru. Toată curtea și grădina întoarsă și plină de mușuroaie. Această delecie este o specie care nu face parte din categoria speciilor de interes cinegetic. Ea nu face obiectul legii 407/2006 a vânătorii și protecției fondului cinegetic. În schimb, face obiectul OUG-ului 57 privind arile protejate și este o specie protejată. Deci, efectiv, nu avem ce face. Specialiștii spun că în ultima vreme cârtițele s-au mulțit pentru că sunt specii protejate de lege mai mult, oamenii nu mai au timpul necesar ca pe vremea bunicilor să stea să le pândească atunci când scot pământul în curți și grădini. Astfel de invazii ale cârtițelor au loc periodic și sunt vizate în special terenurile fertile. Deci această cârtiță se mulțește o dată pe an. Acum, în această perioadă, ia fată undeva la 5-6 pui și bineînțeles că înmulțindu-se foarte mult, neavând dușmani și nefiind distrusă de oameni, că e greu să o distrugi, trebuie timp să stai să o pândești la... Când scoate ea pământul și cu sapa, cum procedau părinții noștri, bunicii noștri, acum nu mai este timp de așa ceva și s-a mulțit exagerat. Cu ce se hrănește? Păi ea de regulă se hrănește cu insecte, cu larve. Deci toate larvele le adună. Deci pe undeva face și bine. Pe undeva, dar vedeți că face și mult rău. Aceste trasee pe care le face sunt niște rețele pe care ea se deplasează de la un mușuroi la altul. Deci este traseele ei, care e normal să și le aibă, fiind un mamifer care trăiește în subsol. În zona Făgărașului, aproape 60% din pajiști sunt afectate de mușuroaiele de cârtiță. Agricultorii susțin că nu pot pune o travă, pentru că recolta are de suferit, iar animalele se pot îmbolnăvi. Prețurile produselor de înlăturare a cârtițelor variază în funcție de suprafețele de teren și de atacul animalelor. Astfel, pentru un hectar de cultură, este nevoie de până la 15 kg de substanțe, susțin fermierii, iar prețul unui singur kilogram este cuprins între 35 și 55 de lei. Vestea proastă este că sobolii, așa cum le spun oamenii din zona cârtițelor, nu pot fi uciși cu substanțe toxice, ci doar îndepărtați. Muzeul Valer Literat din cetatea Făgărașului a vernisat astăzi în săptămâna luminată două expoziții. Prima este intitulată Civilizația fierului și bronzului în spațiul intracarpatic și face parte din promovarea patrimoniului cultural arheologic, fiind realizată în colaborare cu Muzeul Național Bruckenthal din Sibiu. Astăzi vernisăm două expoziții extrem de interesante. Este vorba de Civilizația bronzului și a fierului și fortificații medievale din Transilvania în colecția Emil Fischer, ambele expoziții realizate în colaborare cu Muzeul Național Bruckenthal, de altfel cu care noi avem o lungă colaborare. Promovăm un patrimoniu cultural mai puțin cunoscut comunității noastre, este vorba de patrimoniu arheologic, de piese datând din epoca bronzului și a fierului, pe de o parte, pe de altă parte, imagini cu fortificații medievale din Transilvania, cele mai importante. De fapt, este a doua parte a acestei expoziții, prima parte fiind organizată anul trecut. Expozițiile sunt deschise până la sfârșitul lunii iunie și îi invităm pe toți făgărășenii doritori să le vadă. Cea de-a doua expoziție prezintă artă fotografică din colecția particulară Emil Fischer. Este cea de-a doua serie a proiectului cultural început anul trecut și prezintă fortificațiile medievale din Transilvania, adevărate bijuterii arhitectonice, parte a patrimoniului național. Moștenirea lăsată de sașii care au trăit în Transilvania ar trebui conservată, susțin specialiștii. În această expoziție sunt prezente patru cetăți și două castele. Avem
cetatea Alba Iulia, Sighișoara, Sibiul, Mediașul și Castelul Bran, alături de Castelul Corvinilor din Hunedoara. Fortificațiile au evoluat treptat, fiind în strânsă legătură cu evoluția armelor de foc. Și în felul acesta, ele au fost în permanență modificate, au suferit transformări de-a lungul anilor, dar odată cu evoluția artileriei, fortificațiile au devenit inutile. În secolul al XIX-lea a început o campanie de demolare a lor, lăsând loc pentru construcții moderne. A celei doi deja este demolată prima poartă, urmează, deci porta, vreau să spun, poarta de intrare în oraș. Sunt demolate apoi celelalte porți și continuate operațiunea cu demolarea zidurilor și a turnurilor de apărare. Puținele fortificații care au rămas în picioare reprezintă astăzi o mare atracție pentru turiști și aș menționa aici cele trei turnuri care au rămas în picioare pe strada cetății din Sibiu, alături de cele două bastioane, Haller și Zoldiș. Între ele se afla turnul gros, de fapt transformat în ulterior, la 1788, în teatru. Și să nu uităm Sighișoara, care este o adevărată perlă, cum spun eu, medievală, cu numeroasele turnuri și care mare atracție pentru turiști. Și să nu uităm cetatea în care ne aflăm, pentru că dacă cu ani și ani în urmă Făgărașul era cunoscut mai mult datorită combinatului chimic de aici, astăzi combinatul a cam apus, dar a rămas cetatea, muzeul de istorie care atrage numeroși turiști. Cele două expoziții rămân deschise publicului la Muzeul Valer Literat de la cetatea Făgărașului până la sfârșitul lunii iunie.